Salut! În spatele meu e acțiune pentru că plecăm cu mașina electrică în Grecia. Iar în acest clip vă invităm alături de noi ca să vedeți cum va decurge această călătorie de vreo 800 de kilometri de aici din București și până în Grecia, în zona Halkidiki. Alături de mine sunt Luiza, soția mea, Dan Scarlat, redactor șef de la Top Gear și desigur foarte bun prieten, și partenera lui Ramona Copil, pe care probabil că o știți și după fotografiile auto pe care le face. Deci, 4 persoane și bagaje. Hai să mergem! Pentru început resetăm tot, astfel încât să putem să vă prezentăm date concludente despre această călătorie spre Grecia. Prima oprire foarte scurtă la Giurgiu, pentru că nu știm cât o să stăm în vamă pentru a trece în Bulgaria. Sunt și lucrările de la Podul Prieteniei care e posibil să ne țină mai mult pe loc, așa că în timpul în care ne luăm ceva de la benzinărie, o cafea de dimineață, mașina se încarcă un pic. Nu prea mult, pentru că din București și până aici sunt doar vreo 70 de kilometri, deci n-am consumat mare lucru, însă un boost de energie ne ajută ca să mergem relaxați în Bulgaria. Am trecut nesperat de bine pe Podul Prieteniei, deși sunt lucrări pe el, dar am prins fix momentul în care sensul nostru a prins verde, așa că am stat doar vreo 5 minute în total și mai avem acum un pic de coadă la vamă. Am ajuns la Hyatt Regency Pravets Resort din Bulgaria. De ce aici? Păi, în primul rând, aici ne întâlnim cu CEO-ul rețelei de încărcare L-Drive, Stefan Spasov, care sper eu să ne zică câte ceva despre ce înseamnă expansiunea L-Drive în țările astea în care sunt ei prezenți, și pe noi ne interesează în special România și Bulgaria. De asemenea, ne întâlnim și cu un coleg jurnalist de la Autobild, cu Ralf. Așa că ne-am asumat cu toții că bucățica asta de drum dinspre București către Grecia o să includă și niște muncă, niște întâlniri de socializare și niște întâlniri de business, așa că ziua de astăzi este strict pentru drum și pentru aceste întâlniri. O să rămânem peste noapte aici la hotelul Hyatt din Pravets. Până una alta, hai să vedem ce informații putem să scoatem de la Stefan de la L-Drive. Stefan, thank you for the opportunity to meet here in Pravets. I'm very curious about L-Drive's efforts and overview. So, first of all, can you give me some data about the number of charging points that you have in Bulgaria and Romania? Because now you have quite a lot of them, right? Yes, we keep on growing. To be honest with you, I keep losing track because every month it's a different number. But so far in Bulgaria we have more than 800 charging points. Wow. And Romania is approaching 500. So Okay. in total well above 1,000 already.
I've seen that some of the new chargers that you are installing are the Moon chargers, and I know that you have a business relationship with Moon Power from Romania that is part of Porsche Romania. Can you tell me more about this business scenario? Yes, we are actually very happy about this partnership. We Okay. started, I would say, less than a year ago, and we have already installed more than 100 charging points from Moon. We plan to install, I would say, maybe close to 300 until the end of the year. So it's a very strategic partner for us going forward. So you install chargers from Moon also in Romania, but also in Bulgaria, right? Not only Bulgaria and Romania, Lithuania as well. So Oh. every country we operate, we partner with Moon. The Yes. three countries, right? Yes, that's correct. Okay. Do you have some statistics about, I don't know, Romanians like us that are traveling, using a Romanian L-Drive account to travel to Bulgaria, to Greece, or to stay in Bulgaria? Do you have that kind of data? Well, we actually monitor data not only daily, we monitor hourly. So yes, of course we have that data, and what I can tell you is that it changes, and it changes drastically every single month. Okay. And I would say that it used to be maybe in the single digits of Romanian users, let's call them in that sense, L-Drive users coming to Bulgaria, charging in our network on Bulgarian soil. And as of today, it is actually hundreds per month. Oh, wow. In a few months, could be thousands, who knows? Okay. Because I've studied the corridors where you have charging locations, and this one is a very good one because you have a very nice hotel and very good facilities, and you have a powerful charger. So you have everything you need as an EV driver in one place, right? Yes, I mean that's listen. It's part of our philosophy. We always look at it from the perspective of the client, the user. We don't want to force you to go where the charger is. We want to be where you go. Yeah. This is the most important thing. And if you can take the time to get that extra service of charging, why not? Yeah. So we don't force you to go anywhere. We just go with you. I always like the idea of not losing time when I'm traveling, you know. So if I can charge the car as you do now while having a business meeting or while having lunch or dinner, that's perfect because that's time well spent. Exactly. For charging and for Exactly. other activities. One more thing. I noticed that L-Drive is very active in Romania especially, but also Bulgaria, as you said, and Lithuania. Lithuania, yes. Lithuania, okay. Tell me, what's the next big thing that is coming from L-Drive? So if you look on your agenda, which are the next points that we need to know and to consider? Yeah. Well, you have probably seen the figures that we keep communicating, but in any case, we are trying to build big charging hubs. Some call them super hubs, others just call them car parks, it all depends. But in any case, we try to build this in rich ecosystems. This is very important to us. I mean, getting back to the point, we need to be where you go. This is actually quite important. So just chargers by themselves in a field doesn't mean much, not down the road. Yeah. Down the road, what means a lot is that we don't waste any of your time, even 10 minutes. So we need to be in rich ecosystems that you visit in your everyday life. Okay. You need to have the option to charge at a slow charger, fast charger, super fast charger. It doesn't matter depending on your needs. But And we need your to be car, maybe, yeah. exactly. So we need to be where you are. We need to service the different types of cars, different types of needs, and depending on the time you want to spend at that location, you decide and pick which charger would be best for you. Like you did here, you chose the slow Precisely. charger, Yes. the semi-fast charger, because you spent lots of hours here today, right? Exactly. It's a hotel. Typically, people may even stay overnight. Well, usually they will stay overnight So anyway. you don't need a fast charger. So you for won't that. need a fast charger. But then you have the highway here, so many people transiting would be Yeah. very happy to come here, plug in the car, maybe have quick lunch, Yeah, and or then coffee or or something. coffee, and then be on their way. Okay. So, but it's important not only to be in those rich ecosystems, it's very important to offer a lot of charging points to choose from. And in this way, you actually tackle the availability anxiety that now is a big topic, right? Yeah. Stefan, thank you so much for this meeting and for your answers, and thank you for the efforts that you are doing in Romania and Bulgaria and all over the places that you are going, seaside, mountains. You are really everywhere. Thank you so much for Thanks, that. Adrian. Thank you. Thank you.
în drumul nostru de la București către Grecia, Halkidiki, da? Ne-am oprit la hotelul Hyatt din Praveț și după câteva ore petrecute aici îmi dau seama că această locație poate fi în sine o destinație, nu doar ceva pentru tranzit, așa cum folosim noi hotelul acum. Ca să aflăm mai multe despre acest hotel, o să stăm de vorbă chiar cu managerul locului. Atis, thank you for the chance to talk to you and tell me about Hyatt Praveț. This place looks very nice. It's new or old? First of all, welcome to the Hyatt Regency Praveț Resort. Very happy to have you here in this beautiful hotel. This hotel was opened last year, so we are just a bit more than one year after the full refurbishment, and I'm very happy to hear that the first impressions are so great. The details are amazing. Can the hotel itself be a destination for some few days off, for example? Because now we are in transit in our way to Greece, but looking at what view you have here and how the standards of the hotel, it's like I can imagine that this hotel can be a destination itself for the hotel and for the region, right? Can you tell me about this more? You're absolutely right. We are the destination. We are destination for sure, and this is what we can hear from our guests. Most of our guests are coming here, especially to Praveț. In the meantime, we are very conveniently located for those travelers who are on transit, who are driving and exploring the country, exploring the region, as we are just close to the highway. Yeah. And we are also in a very close proximity to Sofia. Can you tell me something about the hotel's facilities? What can we enjoy here? Just name it. You can enjoy it all. We have really a variety of restaurants and bars. Okay. We have extensive meeting and event facilities that can accommodate 100 big events of any type. Business events, right? Absolutely right. And we have an amazing spa. Spa with a world-class gym, with the treatment rooms, with saunas, with a steam bath and everything, with a massive pool. Plus, of course, the views are breathtaking. I think you would agree. Yeah. Looking around, it's super nice. Tell me, please, about this region. What the region can offer. So you told me about the hotel, but what about the region? What can you do in this area of Bulgaria? I think it really depends what you are looking for. Yeah, there are many opportunities. I can start with the activities that are available around the hotel. Just across the lake, we have a championship 18-hole golf course, which is very well known and well popular among not only Bulgarian golfers but also already internationally. This is one thing. We have an amazing opportunities for cycling and running. There is a running trail around the lake. Plus, the region and the location offers a lot of history behind. There are a couple of monasteries which are just a short drive away. We have Praveț, our town next where the hotel is. We have a history museum there, so it really depends what you are looking for. To be honest, one of the main reasons we searched for your hotel is that it has charging stations with high power. Can you tell me how important it is for the hotel and for a hotel in general to have charging stations? It is very important, and the importance of this increasing day by day, I would say, because it's our commitment to sustainability and our care of guests. We can see that more and more guests are really using the charging stations on a daily basis, and I do personally believe that these days it's essential for any hotel that would like to call him full service hotel, what certainly Hyatt Praveț Resort is. And how about the relationship with, do you have an L-Drive charger, right? Yes. How the relation with L-Drive started, and how did you manage to install the chargers? Well, I think L-Drive is really a pioneer in terms of electrical charging in the country. They are very open and having proactive approach. They do look for the right spots, and when we were approached, we had no hesitation to go into the partnership and collaboration with L-Drive and offering this opportunity to guests. Thank you so much for the answers, and yeah, hope to see you around at the hotel during our stay. Thank you, and enjoy your stay. Pleasure to have you here.
Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Aici, la Hotel Hyatt Regency din Praveț, avem și încărcător rapid, cel de acolo, dar avem și stație de putere mai mică, cea pe care o să o folosesc de altfel, pentru că nu avem nevoie să încărcăm rapid și atunci mașina poate să rămână conectată mai multe ore la această stație. Călătoria noastră spre Grecia continuă, lăsăm în spate hotelul Hyatt Regency Praveț Resort. Mașina s-a încărcat 100% peste noapte, deci mergem mai departe către Grecia. Bună ziua, bine ați venit la telejurnal. Avem informații pentru voi. Ce să zici? Uite, am găsit că avem o recomandare de la Poliția de Frontieră Bulgaria. Ne-a informat prin Centrul Comun de Contact Giurgiu faptul că în această perioadă se înregistrează o creștere semnificativă a traficului prin punctele de trecere a frontierei cu Lata și Mazaca. Adică unde mergem noi. Adică unde mergem noi. Da, cei care doresc să călătorească spre Salonic, Kavala pot efectua formalitățile de frontieră prin punctul de trecere Liden, ca alternativa a punctului cu Lata. Ce facem? Schimbăm? Păi oricum mai avem 20 de minute până ne oprim să încărcăm și în momentul în care ne oprim să încărcăm ne uităm să vedem pe unde sunt punctele astea, care e treaba, știi, cu aglomerația, decidem atunci. Am ajuns la hub-ul de încărcare L-Drive din Sandanski. Aici sunt 3 stații de mare putere și stațiile astea au o poveste interesantă, de asta am și ales cumva să încarc aici, pentru că sunt 2 hub-uri în zona Sandanski. Dar acest hub este foarte nou odată și stațiile pe care le vedeți sunt de fapt niște stații livrate din România, de la firma Moon Power, care face parte din grupul Porsche România. Ei comercializează stații de încărcare pentru tot felul de soluții, și soluții de business și rezidențial și așa mai departe. Și practic există un parteneriat între L-Drive și Moon România, astfel încât noile stații de mare putere pe care L-Drive le instalează sunt stații de la Moon Power, vândute în România prin Moon Power, iar în spate este un furnizor, un producător de fapt, foarte puternic. Este vorba despre compania italiană Alpitronic. Știți că există și dilema asta cu cât se poate încărca o mașină când temperaturile sunt foarte ridicate, afară sunt peste 40 de grade Celsius. Și hai să vedem cu cât se încarcă mașina în momentul ăsta. A ajuns oricum destul de sus ca procent de încărcare, 73%, și se încarcă cu 48 de kW putere. Adică așa cum se încarcă ea în mod normal și când afară este mai răcoare. Nu e nimic special pe căldură. Sau informația interpretată altfel, 5 km adăugați de autonomie în fiecare minut de încărcare. Raportăm că stăm aici la încărcat și ne-am gândit noi acum ce să facem, dar suntem deja foarte aproape de culata, așa că n-are niciun rost să mai facem vreun ditur. O să mergem direct, o să vedem în vamă cum o să fie, dar oricum ne arată că mai facem 2 ore jumate, 219 km, deci cred că nu o să fie nicio problemă și probabil că mai avem de stat cât? 10-15 minute, mașina deja a încărcat în mai puțin de jumătate de oră mai mult decât autonomia de care aveam nevoie. Respectiv, mai avem 219 km de făcut și 250 de km cât ne arată pe bord acum. Am ajuns în Grecia, destinația noastră, foarte aproape de hotel suntem. Hai să vedem niște date pentru toată călătoria. Avem aici la vehicul data și asta este. De la București până aici am făcut 10 ore și jumătate de condus, consum mediu 17,1
kWh la 100 de kilometri, dar cu toate calculele de pe drum, că o să ne uităm pe facturi și pe toate astea, o să revenim după ce ne facem și noi un duș și ne împrospătăm. Gata, am pregătit și cifrele pentru voi, am pregătit și microfoanele ca să vă zicem datele de final de călătorie. Practic eu mă rezum la ce a ținut de mine, adică partea de condus. Am făcut așa, până în Grecia, 766 de kilometri în total, 10 ore și jumătate, 10 ore 33 era practic, sau 10 ore 31, mă rog, în funcție de când am filmat și când am pozat, 10 ore jumate rotund. Am avut un consum mediu de 17,1 kWh la 100 de kilometri și o viteză medie de 73 de km pe oră. Asta însemnând cu timpul pe care l-am petrecut în cele două vămi, adică la Giurgiu și la Culata, trecerea dinspre Bulgaria către Grecia, dar noi am fost norocoși, adică chiar n-am stat mult. La ruse cred că am trecut cam vreo 25 de minute cu totul, iar la Culata sub 10 minute, deci a fost super ok. Deci cam astea sunt datele de călătorie pe care le vedeți și voi pe ecran, așa arată computerul de bord al mașinii. Acum uite, o să-i dau un microfon lui Dan. Mulțumesc. Așa. Dan, zi-ne tu cât am alimentat și de câți bani. Ai acolo datele aici. Rezumatul, da. Eu trebuie să spun că oricum am fost mai degrabă un observator, fiind cel mai lung drum, care am fost pasager doar într-o mașină electrică. În sensul că am mai mers cu multe mașini electrice, n-am niciodată la un drum de lung, să zicem. Și oricum, pentru mine n-a fost nimic stresant, că nici n-a trebuit să fac vreun calcul sau ceva, știi, m-am bazat pe... Da, a părut simplu. Păi l-am făcut împreună pe astea la final. Deci... Exact. Ce vrei să citesc eu? Prețurile da, prețuri pe care și le-am cantități avut? de energie, da. Adi a încărcat acasă peste noapte 58 de kWh cu 45 de lei, care bănesc că e prețul tău standard de deplasare prin București. Da, Asta exact. e consumul tău în Asta București. e, da. Așa. La hidroelectrica, da. La Giurgiu ne-am oprit un pic pentru o cafea, cam 20, fix 20 de minute dacă nu mă înșel, pentru 9 kWh și 21,6 lei. Ulterior a fost oprirea peste noapte la Praveț, la Hiat, unde au fost încărcați 51,6 kWh cu 156 de lei, practic. Rotunjit, da. Dar încărcat la stația Type 2 n-am folosit un fast charge, la că nu Eldrive era nevoie. acolo am avut stație de 120 de kW cu 2 conectori și o stație de 22 de kW cu un conector. Care a fost încărcând peste noapte, n-avea sens să blocăm stația mare, da. Da, și practic am plecat a doua zi către Grecia și ne-am oprit o singură dată pe lângă Sandanski. E un hub Eldrive cu 6 porturi care erau toate libere. Da, cu stațiile MUN, cele din România. Da. Cu stațiile cu design de stații MUN, dar operat de Eldrive, Bulgaria, și care erau toate libere și unde am stat, nu mai știu cât am stat, 45 de minute și am încărcat 44,7, aproape 45 de kWh, deci cam 1 kWh pe minut și am plătit 80 de lei în leva. Așa. Și din energia aia ne-a mai și rămas ceva, că am ajuns cu 22% la hotel. Și total. Și am totalul 302,45 lei. 302,45 lei, păi cam 300 de lei. Acum m-aș și îndrepta către Ramona, dă microfonul Ramonei, te rog. Ia microfonul, Ramona. Așa. Mulțumesc. Ramona, pentru tine a fost cel mai lung drum cu o mașină electrică. Ați mai condus voi prin București așa sau diverse călătorii, dar să faci... Să pun la Sibiu cel mai departe. Da. Cred că da, cu o altă mașină electrică care era un pic mai mare. Ca experiență pentru mine a fost una foarte plăcută. Eu am avut locul din spatele șoferului și n-ai văzut nimic. am văzut așa din când în când pe geamul din stânga sau în față. Ca experiență, ca pasager, o mașină electrică pentru mine mi se pare că e combinația perfectă în sensul de confort,
Accelerările, chiar dacă sunt cu zvâc, cu viteză, cumva suspensia și tot feeling-ul din spate este unul foarte plăcut, iar IT3-ul lui Issei și lui Adi e foarte încăpător. Ceea ce mi-a permis mie să am la îndemână tot timpul geanta foto cu două camere și să nu... Tu ai făcut poze, Da, eu am documentat întreaga experiență și uneori m-am bucurat de aceste pauze la charging. Cât mașina a fost la încărcat, eu am mai reușit și am mai profitat de ocazie să mai fac poze. Da, pentru mine a fost o experiență una foarte plăcută. Tu conduci diesel, tu ai mașină diesel de obicei. Eu am mașină diesel, Cu ce e diferit o mașină electrică de o mașină diesel, așa cum ai perceput tu experiența? Cum e? E mai, nu știu... E mai leneșă dieselul. Da? Asta, mie îmi place foarte tare mașina pe care o conduc, dar în același timp aș trece oricând la o mașină electrică, una micuță, pentru că în oraș, sau cel puțin așa, uzul meu personal, include foarte mult mișcatul prin oraș și mi se pare că electrica aduce foarte multe beneficii, pe lângă partea asta de eco-friendly și nu știu cum să-i spun, dar comparația de diesel cu electrică, din punctul meu de vedere, accelerație. E primul gând la care, pentru care aș alege electrica. A mea diesel, evident că apeși accelerația și stai să gândește numeri 1, 2, 3, până chiar o ia din loc. Așa, acum aș întreba-o pe Luiza, că noi călătorim electric împreună din 2018, ce a fost diferit și ce a fost la fel în călătoria asta față de alte călătorii pe care le-am făcut noi? Păi, când vine vorba de călătoritul pe distanțe lungi, cum bine ai spus și tu, sunt deja obișnuită să ajungem în orice punct ne dorim cu o mașină electrică. La fel au fost pauzele pe care noi de fiecare dată le-am folosit, atât pentru încărcarea mașinii, cât și pentru încărcarea noastră, fie că am mâncat câte ceva, fie că am băut o cafea, ne-am dus la toaletă, chestii firești, care apar oricum la orice drum, fie că vorbim de mașini electrice sau mașini pe combustie. Iar când vine vorba de lucruri diferite, de data aceasta m-am bucurat să văd că putem încărca fast charge mai ieftin. Pentru că o porțiune din drum a fost cu o promoție de la Eldrive și am putut să încărcăm la prețuri mai mici decât de obicei. Da, e o promoție pe care am prins-o, nici măcar nu știam că este activă, dar cumva e una dintre rețelele de încărcare în care mai găsiți în anumite momente, fie la mijlocul săptămânii au ei anumite promoții sau pe anumite trasee foarte populare, de exemplu pe autostrăzile Struma și Trachia din Bulgaria, prețurile de fast charge sunt mai mici chiar și decât la încărcările semi-rapide, de exemplu, unde am încărcat noi la Praveț, era mai scump decât unde am încărcat pe autostradă. De asemenea, mă bucur să văd că sunt tot mai populare aceste stații de la MUN, pe care noi le-am mai testat în alte călătorii. Sunt niște stații care nu ne-au făcut niciodată probleme. Deci la stațiile astea, când vezi designul ăla de stație, poți să zici că l-ai prins pe Dumnezeu de un picior, că e o stație la care sigur nu vei avea erori, nu vei avea probleme și așa mai departe. La modul ideal ar fi bine dacă ai putea să ai două mașini. Și când zic mașină mică, zic mică, știi? Adică maxim un Spring, poate un Microlino, nu știu, un Ami, un ceva, efectiv un device de mobilitate urbană și o mașină mai mare pentru drumuri lungi. Dar dacă, evident, nu oricine și-ar permite, nici noi nu ne permitem, știi, să avem două mașini de genul ăsta și am lămurit deja că n-am avea să o încărcăm. Dar dacă nu-ți permiți și vrei o singură mașină, mi se pare un gabarit excelent acest tip de 3. Și acum am confirmat și la drum lung că am stat în spate, practic, noi doi, 1,80 m, 1,93 m și chiar am stat super ok, știi? Am stat bine, nu am avut probleme nici la cap, am avut spațiu pentru bagaje, mi se pare un gabarit optim, adică o amprentă la sol decentă chiar și pentru călătoriile urbane și suficient spațiu interior pentru și călătoriile consum bun pentru drumuri mai lungi. E un singur lucru a schimbat la mașina asta, acum, da, dincolo de faptul că e o mașină care îmi place foarte mult și în care am făcut călătorii foarte frumoase, am fost cu ea până în sudul Spaniei, la Sevilla, adică am făcut 10.000 de kilometri când am fost plecați în luna de miere. Singurul lucru care îmi lipsește pentru drumul lung este bateria aia mai mare de 77 de kWh, adevărat, care nu era disponibilă atunci la momentul când am cumpărat-o. Da. Deci, dar cu bateria aia, adică cu o mașină, indiferent că e Volkswagen sau altceva, cu
o mașină care are baterie între 70 și 80 de kWh și o eficiență rezonabilă, că poți să ai baterie uriașă, dar dacă și mașina consumă mult, deja nu te mai ajută. Dacă ai o eficiență, să zicem, un consum de sub 20 de kWh mediu, la drum lung cum avem noi, și o baterie în zona de 70-80 de kWh utilizabil, atunci deja este super ok pentru drumul lung, știi? Pentru că adesea noi am mai ajuns la stație cu 10%, sub 20% în general și deja te scoate un pic din zona de confort dacă n-ai experiență, știi? Eu nu mai mă sperii de chestia asta, dar o baterie un pic mai mare, așa ca recomandare pentru cine vrea să folosească o mașină din asta, să fie singura mașina familiei, e bine să o iei cu baterie mai mare, știi? Dacă vrei să iei o mașină electrică, una singură, să o folosești peste tot și iei un Spring, de exemplu, nu e suficient. Dacă vrei să folosești o mașină din asta, să fie singura mașina familiei, un ID3 să spunem, au început să apară și la second hand, de exemplu, la Velt Auto. Am văzut o mașină, de exemplu, care avea bateria de 77 de kWh și costa 28.800 de euro. Era mașină veche de un an, 12.000 de kilometri. Aia mi se părea o mașină de luat. Deci deja genul de mașină pe care l-am eu are 4 ani de zile, 80.000 de kilometri. A început deja să coste pe piața second hand undeva în jurul a 20.000 de euro în funcție de stare. Știi că vorbeam, am putea să încadrăm exact mașina care este într-un fel de val 2, să-i spunem. Am găsit noi ad hoc. Da, primul val de electrice, adică primul Zoe, da, Leaf, BMW i3, i3, cam alea ar fi primul val cu autonomie de probabil sub 200 de km în lumea reală. Da. Așa, al doilea val, chiar de prin momentul ăsta, Tesla Model 3. Între 300 și 400 de km real în orice condiții, da. Și acum am putea spune că suntem deja spre al treilea val, pentru că inclusiv ID3 a primit un facelift. Da. Și o optimizare de motor mai bun, bateriile puțin mai mari, Acum deja cam cât ar trebui să aibă autonomie maximă un ID3, mă rog, declarată, să zicem. Păi există în continuare la vânzare varianta asta cu bateria de 58 de kWh, care acum mi se pare că e de fapt 59 la acest facelift. Iar cel de 77 cu bateria cea mai mare nu mai e de 77, e de 79 de kWh. Deci e un mic facelift și de baterie dacă vrei. Autonomiile sunt tot optimizarea aerodinamică și motorul. Și motorul. Deci și motorul nou. Da. Deja vorbim acum de... Adică un ID3 ca al meu facelift, în loc să meargă pe vremea asta și cu 4 oameni bagaje în jur de 300 de km, merge spre 350, iar cel cu bateria mai mare e cam cu 100 de km peste, deci în zona de 450 de km. Și iar că spuneam de spațiu, ID3 are într-adevăr acest avantaj al caroseriei monovolumice, care e cea mai eficientă din punct de vedere util. Da? Pentru că nu ai volume de portbagaj, volum de motor, să zicem, în față, da? Deci, practic, este monovolumic, este un fel de minivan, oarecum, mă rog, pe o amprentă de mașină compactă. Și asta, într-adevăr, se vede din punct. Adică, cumva, am încăput și bateria, e și loc decent pentru bagaje și noi patru am stat super ok. Portbagajul ochi, în cazul nostru, l-am umplut perfect. Mi se pare, Tesla Model 3 mi se pare o mașină care, din punct de vedere al eficienței, e mai bună, dar dezavantajul este că, din punct de vedere al amprentei la sol, este mai mare, are 4,8 metri. E sedan, e un sedan mai mare, dacă îl iei pentru drum lung, e ok. Dacă vrei să stai cu el în oraș, iar vorbim cu cât mașina e mai mare, și din punctul meu de vedere, raza de bracaj care e mai bună, în fine, la ID3. Da, e o discuție lungă asta, oricum nu vreau să ne lungim, voiam să vă dăm cifrele astea, deci 302 lei a costat drumul nostru de la București și până aici în Halkidiki. Și cam astea au fost punctele de încărcare. O să fie foarte interesant, o să fie un clip separat ăla. Drumul de întoarcere, că nu o să ne mai oprim la Spa în Bulgaria. Eu urât că am văzut o coadă când am intrat în Grecia, am văzut o coadă pe contrasens. Deci noi am trecut în 3, 4, 5 minute și pe contrasens cred că erau 3 km de coadă. Dar oricum o să fie un clip separat, așa că dacă intrați acolo pe canalul de YouTube de la 0100ro și vă uitați la clipurile publicate, o să vedeți tot drumul ăsta București-Grecia și drumul de întoarcere acasă, care o să fie un pic mai heirupist, așa că va fi dintr-o bucată și sunt vreo 800 de kilometri. Și nici nu vrea Adi să plecăm prea de dimineață, nu vrea mai devreme de ora 8. Da, vreau să dormim și noi ca lumea. Hai să facem și noi baia aia acum. Hai să facem, da. Bun, asta e, mulțumesc că ne-ați urmărit, nu uitați de like și de subscribe, până data viitoare, la revedere! Είναι αυτό που μας ενώνει, μας χωρίζει, μας πληγώνει.
χρόνο